rază bat. Ia vezi. Ia dăm și mie telefonul. Ridic în sus. E clar, rază de... Lasă și se vede. Ce mă? Aia neagră cam gata. A terminat cu benzina la el. Bă, nu dau peste mine în cucul meu. Dar nici la care nu se așa de ușoară. Ce?